Bună dimineața, bună dimineața și bun găsit la o nouă ediție a matinalului, cea de astăzi, joi 26 februarie, o zi importantă pentru că și invitații pe care îi avem în această dimineață sunt foarte importanți. Primul e Angela. Uite-o pe Angela. E Angela, da? Așa. Așa. Și al doilea invitat își face simțită prezentă începând cu ora 8. Stimați telespectatori, toate la timpul lor, o să ne desfătăm până atunci cu titlurile din presa locală, pentru că în partea a doua emisiunii chiar avem mult de vorbit, având în vedere invitatul nostru. E vorba de Lucian Harșovski și avem multe întrebări să punem, mai ales că, vedeți dumneavoastră, nu știu, e și o chestie de asta, cred că au așteptat pe acolo. Deci au așteptat să vină Lucian Harșovski ca să înceapă lucrările de modernizare a bulevardului George Enescu. Sau abia odată cu venirea lui Lucian Harșovski discutăm de lucrările de modernizare. Ei, dar o să povestim noi mai multe, pentru că acolo e cu dus întors la bulevardul George Enescu. E cu multă discuțiune pe acolo și pe lângă. Obiectiv Crainou și Monitorul de Suceava sunt ziarele pe care le avem la dispoziție. Și trecem la treabă. Vedeam zilele trecute că prefectul Sucevei e anchetat, a fost dus cătușe. Niște imagini care, vă spun sincer, eu personal nu mă așteptam să se întâmple, nu în preajma prefectului Sucevei, a cărui nevinovăție eu cred. Da, om trăi și om vedea ce va fi până la urmă. Repet, nu pot să spun decât pe bază de feeling, pe bază de ceea ce primesc și eu ca informație și nu studiind dosarul la felul în care l-au făcut. Dar la felul în care l-au făcut, eu în momentul de față nu sunt convins de vinovăția prefectului. Dar nu asta vreau să spun, vreau să fac doar o simplă paranteză la ceea ce va să fie, pentru că am înțeles că prefectul Sucevei cumva la primărie, la Brodina sau cum se intitulează, unde, la Brodina, da? A încercat să intermedieze, să facă o discuțiune în trei cu primarul de acolo, Melem, și cu firma Test Prima, nu? Despre firma Test Prima știm și avem oareși ce, o imagine formată așa în general în Suceava, dar nu există. Spunem doar atât că în Monitorul de Suceava de astăzi avem o altă știre care vine așa în contrapartidă cu situația, deci repet, prefect, primăria, nu primăria mele, primăria Brodina și firma Test Prima. O datorie care nu s-a plătit, până la urmă cumva s-a găsit așa omenește o variantă de lucru. N-a fost bună, prefectul este anchetat pentru acest lucru. Ei bine, aflăm din Monitorul de Suceava că toate bunurile din proprietatea privată a unei primării vor fi scoase la vânzare de executorul judecătoresc. Și asta se întâmplă la capul câmpului și vă spun așa, pentru că e o datorie de 1,2 milioane de lei către firma Casa Design în contul unor lucrări efectuate la școală. Primarul de acolo, un căpos, da? Altfel nu pot să-i spun, sau cel puțin așa cred că o fi. Deși lucrările s-au finalizat în 2011, iar facturile s-au înaintat la plată, s-au achitat sume nesemnificative. Avocatul Ion Bulboacă spune așa că domnul primar ne-a comunicat că nu vom vedea niciun ban. Cu alte cuvinte, ai unele momente, de asta e sindrom Xena. Când te apuci și, bă, totul se întâmplă numai cum vreau eu. Ok, nicio problemă. Atât doar că mă interesează pe mine ce vină au locuitorii din capul câmpului că unul, că-i primarul, că-i altul, că-o fi altă persoană din tot acest cerc, că unul e nesănătos pe acolo și de acolo pornesc toate problemele. Închipuiți-vă dumneavoastră că terenuri, pășuni, imobile din teritoriul, din patrimoniul comunei capul câmpului vor fi scoase la vânzare. Da? Și le poate cumpăra oricine. Nu?
Da. Cine se prezintă? Și acum pun eu întrebarea. Cum e corect când ajungem într-o situație de genul acesta, unde, spune și executorul judecătoresc, s-ar mi scâmpul lungeanu. Nu mi s-a mai întâmplat niciodată să ajung într-o astfel de situație. Oare nu era normal de găsit o situație sau un, nu știu, de ce nu o altă lege administrației, astfel încât să nu se întâmple așa ceva? Păi cum să scoți la vânzare terenul pășuni și imobile din capul câmpului, da? Păi se enervează nu știu care din comuna alăturată și cumpără comuna alăturată și după aia spune, bă, v-am cumpărat. Facem o comună mai mare, da. Dar, nu, dar mai ajungem în alte zone și alte direcții. Adică asta e varianta corectă? În litera legii, probabil că da, dar în spiritul ei nu cred. Încercam să văd de ce anume nu vrea să plătească acești bani, dar nu găsesc. Draga mea, dacă nu vrei să plătești bani și ai suspiciuni în ceea ce privește, păi nu știu, vină cu experți, cu contraexperți, cu și așa mai departe, nu? Da, nu-l interesează. Dar în judecată, faci ceva, dar din informațiile care sunt până acum în articolul semnat de Sandrin Ioneacu. Da. Nu, da, chiar am vrut să pun în balanță situația de mai devreme, da, în care s-a detensionat pentru că primăria Brodina, neplătind acea sumă, ar fi ajuns în aceeași situație, nu? Dacă are altcineva de recuperat banul, nu? Da. Interesant. Da, am găsit până la urmă. Primarul motivează că nu-l interesează hotărârile judecătorești, dar nu e corect. Oamenii au muncit acolo. Îți dai seama cum sună asta? Adică ăsta săracul, dacă asta e motivația lui, că nu-l interesează hotărârile judecătorești, nu. Adică dacă spunea motivația primarului, dacă auzeam că este, domne, lucrările au fost de proastă calitate sau marfa pe care mi-a vândut-o a fost de proastă calitate, pot certifica, n-am bani să plătesc, am o expertiză, dar uite, aș vrea să fac chestia asta, dar motivarea că lui, pe el nu-l interesează hotărârile judecătorești, dați-mi voie să vă spun că părerea mea este că primarul de acolo nici nu i-a reținut numele, nici nu cred că am pierdut mare lucru, Gheorghe Cașvan, pa, Cătălin, nu? Băiatul are o problemă, adică fură curent sau pierde ulei sau nu știu. Cum să spui că nu te interesează o hotărâre judecătorească? Ba te foarte interesează. Vă dați seama despre ce e vorba în propoziția asta? Adică, nu știu, mie mi se pare că frizează, deci nu ridicol. Îmi pun întrebarea dacă nu cumva în momentul în care un cetățean se vrea candidat acolo pe funcția de consilier măcar, consilier local, ar trebui să treacă printr-un control medical psihiatric foarte puternic. Ar fi interesant un asemenea control. Nu că ar fi interesant, ar fi obligatoriu, Angela. Obligatoriu, pe cum tu să spui cu seninătate, pe mine nu mă interesează hotărârile judecătorești. Ha? Cum ar fi asta? Uite că se poate. Da, dar se poate în loc să plătească ăla care-i căposul, știi? Din păcate... Plătesc cetățenii. Păi stai așa, olea, că sunt primăria, bunurile private ale primăriei, da? Nu sunt bunurile private ale primarului, sunt bunurile private ale primăriei. Primăria ce reprezintă? Instituția, entitatea de comandă, de conducere a unei comunități. Comunitatea ce vină are? Poate, dacă ar fi răspuns la telefon, le-ar fi... explicat ce colegilor să mai explice, de la monitorul dacă tu, dacă tu te exprimi că nu te interesează hotărârile judecătorești, cam ai o problemă și ai asta cu furatul curent. Eu am văzut ăla cu rachetul moldovan care fură curent. L-ai văzut, nu? Cum fură el curent? Nu, eu nu fur curent. Nu, cum să fur curent? Nu, nu. Da. Obiectivul de Suceava de astăzi deschide ediția cu afirmația primarului. 2015 va fi anul disconfortului maxim în Suceava. Probabil din cauza lucrărilor, nu? Care se vor executa. Ok, știu că e pe baza lucrărilor, dar mai vreau să încep cu întrebările la modul următor. Adică dacă tot n-am avut suficientă căldură în
în bucățica asta, semi-iarnă ce am avut noi, sigur nu o să avem nici iarna ce vine căldură, adică tot o să fie așa niște calorifere aburite. Amorțite, da. La vară nu o să avem apă caldă și probabil străzile vor dura foarte mult reparațiile lor. Știe primarul GV-ul lungul ceva, nu? Adică bănuiesc că ăsta ar fi scenariul apocaliptic, da? Străzi care lucrează, apă caldă lipsă și căldură lipsă? Stai că mai am o idee. Apă caldă lipsă și căldură lipsă, da, corect. Mai am o idee. Cinematogramă mol și săputa, știți cum miroase pe acolo. Și să miroase inclusiv în sală. Vai, lasă-mă. Păi ăsta e disconfort total, că dacă te duci la film, la unul din cele două cinematografe pe care le avem noi, adică unul la Iași și unul la Botoșani, ești la mare distanță, nu mai miroase, nu? Uite, apropo de lucrul ăsta, facem o paranteză. Cei care vor să meargă să vadă un film pot să meargă la Observator. Vineri, sâmbătă și duminică, filme 3D, se relaxează, nu miroase nimic acolo. Știi? Adică, cei interesați de le dăm o idee bună. Toată ziua, de dimineață până seară, până la ora 22 sunt filme la Observator. Așa. Din două în două ore. Păi, am pornit de la anul disconfortului maxim. Adică, și am ajuns la un film. Noi, sucevenii ăștia, așa. Am trăit un an al disconfortului maxim când s-a asfaltat, când a fost mare asfaltare, da? Ții minte cum era, sau când marea găureală, când au băgat prima oară țevile. Cât făceam de îmburdujeam până în Suceava? Și 40 de minute, nu? Deci, cât? 40. Odată s-a întâmplat să fac și mai mult. Deci 40 de minute ca să traversez zona aia. Pe urmă, când s-a asfaltat, nu, atunci era chiar reală plăcere, vă spun sincer, când vedeai că se asfaltează, adică chiar nu te doare inima, chiar e în regulă. Dar cât s-a lucrat în centru, la parcarea subterană, domne, tot așa, vedeai că se face ceva, e ok. Dar nici nu s-a făcut încă nimic și deja ne avertizează că e anul disconfortului. Vă spun sincer, pe mine mă sperie sintagma asta. Adică eu înțeleg că primarul Ion Lungu încearcă să ne avertizeze că va fi aiurea, dar noi am trecut prin multe. Adică eu cred că asta e, băi, se lucrează acolo, nicio problemă. Adică, nu? S-a tot asfaltat. V-ați obișnuit deja, nu? Cum? V-ați obișnuit deja și nu mai trebuie, adică, să fiți preveniți. Personal zic că noi sucevenii suntem căliți. Când vedem că se lucrează, păi, dar se lucrează. Partea proastă e că ne enervează când se lucrează haotic. Da? Adică, când vezi că în Suceava începe dintr-o dată, adică, sunt anunțat că de mâine o să plouă, o să fie frig, o să ningă, o să așa, și îl vezi pe unul că merge așa. Pregătește camera. Aici? Aici. Ia picamerul. Face o cruciță așa și dă pam, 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 pam. Deci aia mă enervează. Și aia enervează, cred că, pe orice cetățean. Știi că când îi văd pe ăștia, știi, scăpați prin Suceava și într-o dată se apucă ei, bag în față la curb cu B-ul, sparg, pam, pun un canal. Păi, fraților, de acord, urmează să lucreze pe bulevard. Am citit la un moment dat în presă că au licitat aici cu bulevardul să-l facă, să-l dragă, dar ei mai au de băgat țeavă înăuntru. Și întrebarea mea cum e? Întâi toarnă asfaltul și după aia sparg asfaltul și bagă țeava? Sigur se va proceda așa? Îți explicăm pauză. Dacă mă explică neaghiți, atunci e clar. Chiar așa e? Adică întâi asfaltează și după aia sparg să bagă țeava. Deci spuneți-mi mie dacă nu sunt nebuni. Trebuie să avem activitate, nu? Pe bune, adică, nu știu, cred că nu mai cadrez cu secolul ăsta, adică nu mai fac parte din când văd toate lucrurile, bunurile primăriei de nu știu unde, la licitație. Hai că întâi asfaltăm și după aia băgăm în țeava. Zău dacă înțeleg, sper să nu fie așa. Sarabanda șantierilor pe străzile orașului va continua și va afecta și mai multe zone. Proiectul de reabilitare și extinderea rețelelor de apă și canalizare este în lucru pe 43 de străzi. Vedeți? Asta e problema. În loc să lucreze naibii pe două străzi,
Deci să-i vezi pe toți aia, da? De la firma Haifer, Geiger, Meiger, Jägermeister. Deci în loc să-i vezi pe aia, lucrează două străzi, au terminat, au plecat. Nu, frate, ei lucrează pe 43 de străzi. Concomitent. Eu nu cred că au 43 de angajați, dar ei lucrează pe 43 de străzi. Alte 40 urmând la rând. Mă, ar fi chiar fix 40 de angajați. Că de-aia. Ion Lungu avertizează că anul 2015 va fi un an cu disconfort maxim, la fel cum a fost anul 2007. A, da, da, atunci s-a înlocuit prin centru, nu pe... Da, eu repet, la modul următor ar trebui, cum se cheamă firma asta, mă, care lucrează? Pfeiffer sau care sunt ăștia? Da? Eu, doamne, avem de-aia ședință, cum se cheamă? De Consiliul... Comandament, a, comandament. Da? Comandament. Pac. Bă, băieți, câți angajați aveți? 12. Două fronturi de lucru, maxim, da? Adică ei dacă au 12 angajați sau 30, cum să deschizi 43 de puncte de lucru? Explicați-mi logica, vă rog frumos. Dacă poate cineva să-mi explice logica pentru care sunt atât de multe puncte de lucru. Lucrează 100 și vreo 50 de oameni la firma Pfeiffer, să fie măcar vreo 3 la fiecare punct de ăsta de lucru? A? Nu poți să lipească tevile? Nu? Nu liberesc decât dacă fac așa mare ca la puzzle, 43 de puncte de lucru. Deci, dacă am vedea, dom'le, s-a tras aici, ok, muncesc și vezi pe toți că muncesc acolo, atunci e ok. Asta e, durează și 3-4 zile. Da, ai făcut, ai terminat, ai adus, cum spune normativul, asfaltul la stare inițială. Eu am virat. Ei, nu. Dar eu te duc în Germania și seară că se poate aduce asfaltul la starea originală. Eu vorbesc de sintagma din lege care trebuie respectată. Punct. Deci care problemă? Da, da, stai, poate o fi și unul de ăsta. Bă, pe mine nu mă interesează ce zice legea. Sau nu mă interesează ce zic judecătorii. Doamne, iartă-mă. Puh. Ce? Cum? Deci cum? Cum? Așa stă? Așa stă de vorbă la comandament? Șanțul ăsta nu e a mea? Băi, băiete. Păi să se mute ora comandamentului de la 8 la 9, că poate e de la 8 la 9, cred că pe la 12 ar pica bine. După o ciorbică de burtă, după ceva, nu? Of, doamne. Ok. Fac un apel la înțelegere, eu sunt proiecte pe fonduri europene, eu ca primar sunt condamnat să accesez aceste proiecte pentru că nu ne mai întâlnim cu acești bani, a declarat primarul Ion Lungu. Și eu vă spun sincer, chiar nu cred că e nicio supărare din punctul ăsta de vedere, adică eu sunt convins că sucevenii înțeleg foarte în clar acest lucru. Nu înțeleg în schimb altceva, și anume, și trebuie să o spunem la modul cel mai serios, și am văzut protest al sucevenilor vis-a-vis de tăierea teilor de pe bulevardul George Enescu. Și e normal oamenii ăștia să fie supărați, pentru că altfel, și așa sunt mulți dintre ei născuți și crescuți aici la beton, dar eram obișnuiți să avem așa câte un petec de verdeață. Teii respectiv, pe lângă faptul că erau buni colectori de praf, ați văzut vreodată cum arată frunzele de tei de pe bulevard sau copacii? Adică prind ei culoarea aia cernușie, nu știu, noroc că îi mai spală ploaia. Că n-am văzut vreodată din partea administrației să vină să șteargă cu șervețele frunzele. În schimb, cu șervețele umede, corect. În schimb, ploaia reușea să facă acest lucru. Oamenii sunt supărați pe bună dreptate și cred că își vor apăra precum românii bucățica de țărișoară care le-a mai rămas în timpul primului război mondial la Mărăș, Mărășești, Oituz. Știi, adică așa își vor păzi la un moment dat arborii din fața blocului. Dar de ce sunt ei supărați? Pentru că de regulă am văzut că se taie, dar nu se pune în loc. Știți? Vă dau eu un exemplu aici pe universității.
Vis-a-vis de plăcintărie. Da. Ah. Da? S-au tăiat niște arbori. S-a făcut o parcare frumoasă. Doamne, eu vă spun la modul cel mai sincer că arată mai bine decât alte bucățele din zona aia. Dar dacă tu ai tăiat arborea, pune-mă ceva ornamental, pune, fă ce sunt. Deci, nu poate să-mi spune nimeni că nu există posibilitate. Pur și simplu îi relochezi, dai un metru mai încolo, faci ceva, dar nu tăiat arborii. V-am mai spus eu, pe mine m-a supărat foarte mult și tăierea multor arbori. Cum se cheamă ocolul ăla din... De la Fălticeni? E o, chiar ocolul Silvic Fălticeni? Da, sau... bine, lângă, la Preotești, în zonă pe acolo, nu? Da, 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 da. Bine, aia e localitatea. Am impresia că e totuși ocolul Silvic din Fălticeni. Dar, în fine, mii de arbori, da? Nu o să asesiza nimeni. Bă, fraților, cum se poate așa ceva? Fie vorba, înțelegem, un arbore, doi. Am văzut, l-au prins pe unul zilele trecute. A tăiat două sălci de pe margine, așa? Bă, l-au prins, mă, deci au găsit infractorul ceva. Adică pe aia cu 7000 îți trebuie ani. Îți trebuie ani. SRI, frate. S-ai prins pe aia. Dar pe ăsta cu doi arbori l-ai prins repede. Și l-au mai prins o dată pe ăsta. Bine, bă, dar asta înseamnă că era client fidel. Un fura nisip de data asta. La câteva zile după. Deci ăsta a furat lemne, fura nisip, cred că și facea depozit de materiale de construcție. Și deschidea o afacere, da. Da, ce ar putea fi, știi? Adică ăla taie 7000 de arbori, bă, și îți trebuie, și parcă vă, mă, că ea nu fac prânaie până la urmă. Păi dacă nu, cumva să n-arest la domiciliu. Și asta cred cu sau cel puțin câțiva sălcile alea tăiate și cu o țâră de nisip furat acolo, nu? O țâră. O țâră mai mult. A încărcat, că n-a mai reușit, da? Că l-au prins. Da, da, știți ce se întâmplă? Ăsta, în momentul în care a luat nisip, a pus în pericol viețile oamenilor. Aha! Și uite încadrare. Aia că au furat, au tăiat mii de arbori, nu contează că, practic, a tăiat aerul altor oameni. Niciun pericol. Nu? De ce să fie pericol? Vedeți că logica asta așa e pusă strâmb. Nu știu, pe mine mă... Repet, mă strânge în spate. Ori mi se pare mie că nu înțeleg. Am văzut ieri George Enescu. A zis ce frumos l-au... Deci a tras așa o dungă de aia, cum e crime scene, nu? Nu? Deci o eșarf așa câte bulevardul de lung și au ce-o părțit acolo tot bulevardul. Ai văzut? Ai văzut? Da. Și cred că asta a fost prima etapă a lucrării. Eu n-am văzut. Ieri muncea cineva acolo? Ieri nu i-am văzut alaltă. Ieri am văzut, băi, deci, pe universității. Ieri lucra cineva acolo? Nu știu, număra pietricelele. Ceva. Alaltă ieri pe universității i-am văzut. În George Enescu nu erau alaltă ieri, erau doar niște jaloane puse. Aha. Ca marcaj. Era organizare de șapte. Era organizare, da. Era făcută, că nu mai era nimeni în zonă. Vai, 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 vai. Deci, pe bune, eu chestiile astea nu le înțeleg. Adică, de ce se lucrează așa? Pă, când ai treabă, când ai venit, ți-ai făcut treaba, ai terminat, nu? Doamne, cât îmi ia să fac bulevardul ăsta? Sunt zile. Ok, dacă tu ai de luat niște bani, că faci, spre exemplu, știi cum, când îți vine un meseriaș să-ți lucreze, da, acasă, un instalator, un... și ăla îți spune, doamne, cât e lucrarea asta? 500 de lei, 5 milioane sau în lei vechi, 500 de lei îți spune. Tu ce faci? Pe tine te interesează să termine repede și în banii aia care te-ai înțeles, nu? Și să fie de calitate lucrările. Nu, nemai punând, păi nu, asta intră, știi cum? Exact la chestia aia de dinainte, că tu nu scoți la licitație, știi? Tu întâi te interesezi, bă, e bun meseriașul ăsta? Și atunci știi dacă îl iei sau nu. Dacă îl iei, înseamnă că ai primit referințe bune și atunci lucrezi cu dânsul. El îți spune 500 lei, tu încerci să mai tragi un 450, asta e partea de licitație. Nu merge, rămâne 550, cum a vrut el inițial. Și vine meseriașul să-ți lucreze acasă. Pe tine nu te interesează care cumva să termine și în jumătate de oră, dacă se poate, să te oftici, adică, bă, frate, uite cum am făcut banii ăsta în jumătate de oră. Nu? Da, da. Dar te interesează mai puțin. Ei,
Bănuiesc că vin firmele astea, ar putea să termine în jumătate de oră, dar lucrează-vă două, trei luni ca să vadă lumea că lucrează și că merită bănăretul care le iau. Banii. Că altfel nu pot să-mi explic. Da? Deci dacă vine meseria și spune, băi, atâta costă și îți face lucrarea repede și bine, ești bucuroasă. Te gândești așa un pic, bă, poate nu mă fi înțepat la bani, dar asta e altă poveste, dar e scăpat repede. Dar decât să vină ăsta și îl vezi că vine luni dimineață, da? Spargem aici un pic peretele. Și aici un pic peretele, mai punem două doze. Știi, dacă e electrician, dacă e de ăsta, instalator, vine și spune, a, mai trebuie un robinet Victoria Nuland, nu? Ok, de unde mă duc să iau? Numai eu știu de unde. Las că mă duc mă eu. Mă duc eu. Și vine marți. Marți, mai trebuie un Ober ceva, nu? Bă, aveau la un moment dat niște nume în olandeză, ăștia nume în germană. Păi, calmează-te. Ai venit și tu prima oară la emisiune și vrei publicitate să intre așa. Dai, că ridicăm acum interesul. Serios, nu, e prospătură. Da? Păi, în ritmul ăsta te ține instalatorul dacă vrea și două săptămâni ca să schimbe trei robineți, nu? Da. Și? Nu la fel și aici? Păi cum? Ei, au venit, au spart strada și mă, ce fac? Fac pauză, nu se odihnesc. Lucrează pe universității. Păi, dar de ce nu termini întâi asta? A? A? Publicitate. Da, suntem din nou în direct pentru partea a doua a emisiunii noastre. Balta cu dejecții din Albia Râului Suceava, subiect paranormal pentru autorități. Mâine dimineață, când o să fie Sergiu Rusu alături de noi, o să vă povestesc eu mai multe vis-a-vis de această temă. Până una alta, o să încercăm aici să înțelegem mai multe din respectivul articol. Deci după trei zile în care am sesizat instituțiile competente, nimeni nu ne poate spune clar cine se face vinovat de sutele de metri cubi de reziduri deversate în balta de peste 100 de metri pătrați. Cert e că evacuarea din stația de epurare de la bazar a fost obturată după ce canalul colector a fost golit. Minune! Hey! Și uite, a început să curgă apă foarte limpede după aia. E o situație care se perpetuează de ceva vreme și pe care bunul meu prieten a descoperit-o pentru că l-am trimis eu acolo. Da? Deci eu l-am trimis acolo. Eu i-am explicat ce și cum. Dar bineînțeles că nu știam. Ce faceți, domnul? Dansați pe lângă camere pe aici? Eu trebuie să spun sincer că mie mi-a fost dor. Bună dimineața, domnul viceprimar! Bună dimineața! Mie, vă spun sincer, chiar mi-a fost dor de multă vreme. N-am avut un viceprimar aici în matinal. Foarte multă vreme. Vreo 3 ani, nu? Da, asta mână și eu am avut. N-am avut. S-a trezit Angela. Adică... Nu, că trebuia să vină și n-am mai venit, da. Da? Da? Deci de foarte multă vreme și stăm aici și mai dezbatem, mai vorbim de una alta și ne uitam și în titlurile din presa locală de astăzi, ne uitam și ce se întâmplă prin Suceava înainte de a începe, adică nu, când a început emisiunea am spus că a durat ceva vreme și că de când ați venit dumneavoastră viceprimar au început lucrările de modernizare a bulevardului George Enescu. Permite să spun și eu bună dimineața telespectatorilor. Bună dimineața din ordinea noastră, mulțumesc de invitație. Dacă de 3 ani de zile n-ați avut un viceprimar, nu cred că este vina mea aici. N-am avut un viceprimar aici. Prezent da, în... Da. Pe domnul Vârvara nu prea vorbea. Cât despre lucrurile, într-adevăr, proiectul operațional regional 2,
cel de aproximativ 8 milioane de euro, într-adevăr a demarat în municipiul Suceava și de luni sunt lucrări pe Bulevardul George Enescu și pe strada Universității. Acest proiect, după cum știți, mai cuprinde și strada Traian Vuia, de la intersecția cu Calea Unirii până la ieșirea spre Râdul Uspe Alexandru Ghica, cu podul și pasajul peste calea ferată reabilitate. În Burdujeni se lucrează deja de la sensul Giratori spre primăria din Burdujeni și în dreapta spre strada cu Zavodă la trotoare. Este un proiect care este rezultat ca urmare a economiilor făcute din 2011 la programul mare de asfaltare a bulevardului principal și numai ca urmare a economiilor, ci datorită faptului că a fost scris, că el a fost scris de atunci, pentru că noi știam că așa va fi. Și cu părere de rău că se creează un disconfort în zonă, sucevenii vor avea de câștigat la sfârșitul anului, când aceste bulevarde, străzi vor fi reabilitate, deci, și modernizate. Până la finele anului, conform proiectului, ar trebui să fie până gata. La finele anului, 31, eu n-am spus 31, am spus 30 decembrie, ca să nu fie chiar ultima zi dacă anului. Să fiți sigur, ar trebui să fie 30 noiembrie, ca să fie și ultimul asfalt de calitate, ar trebui prin septembrie, da, să fie gata. Dar, nu știți care e problema mea. Se mișcăm de bine și uitați că vremea permite, pentru că totuși să nu uităm, suntem în februarie. Da, în februarie, anul trecut sau cu 2 ani în februarie permite aveam zăpadă, zăpadă până la genunchi. Permite lucrări mai ales de acest gen. Eu și atât zic. Se face acum, nu se toarnă asfalt. Se lucrează la trotuare aceste pavele, borduri care se prind în beton. Acestea sunt lucrări care trebuie făcute acum, care nu țin chiar cu totul de dacă noaptea avem temperaturi cu minus. Important e ca ziua să nu fie. Eu am văzut știrea din obiectivul de astăzi prin care... Eu n-am văzut-o încă, trebuie să mă uit acum. Da, prin care primarul Ion Mungu ne avertizează că 2015 va fi anul disconfortului maxim în Suceava și vă spun sincer, și 2014 a fost la fel. Cum? Și 2014 a fost anul disconfortului. Depinde de ce disconfort în 2014. Eu am început să spun disconfort, deci atâta timp cât nu ai căldură în regulă, nu ai apă caldă, taman când trebuie, adică te la vara în mod special, dați-mi voie să vă spun că și ăsta e un total disconfort. Dar problema mea e următoarea. Și chiar aș vrea să vă pun la curent cu ce am vorbit noi în această dimineață până în momentul de față. Pe tema asta ziceam așa, că sunt patru cel la reabilitare, extindere, rețele, apă, canalizare, lucrează 43 de străzi. Dar nu-i mai simplu, nu vă supărați, acolo la Pfeiffer lucrează asta. Pfeiffer este societatea care a câștigat. Licitația, okay, dar nu lucrează da, Pfeiffer-ul. Băi băieți, câți lucrează? Sunt, dacă ai 13 oameni care lucrează, păi împarți în două echipe și ai două puncte de lucru, nu 43. Da, ideea e care... Luminați-ne! Vai, dacă aș vrea să o luminez sau aș vrea ca sucevenii să nu mai bun disconfort cum s-a avut. Din nefericire, o spun clar, este haos în momentul de față. Haos în lucrările care se efectuează pe programul operațional sectorial de mediu, apă și canal. Firma Pfeiffer, care a câștigat nemții, la licitație, nemții au câștigat la licitație această lucrare de reabilitare a apă și canal în municipiul Suceava, trebuie să termine pe 30 mai. Cum lucrează acești nemți? Subcontractând firmelor românești. Dacă ai un buldog excavator și o lopată și un om, zice, vină la mine, apucă-te de treabă, uite, avem aviz de săpat pe strada aceasta, săpați-o și faci. De aceea este acest haos în oraș. La calitatea lucrărilor, când mă refer la înlocuirea țevei de apă, aici nu se joacă nimeni. Apă, țeava care se pune nouă este în standard, legăturile care se fac se verifică. Singurul disconfort care îl avem, cel mai mare disconfort care îl avem, este readucerea la starea inițială sau modul cum se lucrează în aceste șantiere, cum începe aceste șantiere. Eu vă dau un exemplu, am fost în cartierul Burdujeni și voi merge mai mult pe teren. Păi, nu poți tu strada Amurgului, vorbim asta era acum o săptămână, strada Amurgului, să o treci dintr-o parte în alta, să o tai pe jumătate, să o trai dintr-o parte în alta, bine, cu avizul primăriei, că spunea clar că se va închide strada, dar după ce ai terminat de pus țeava, să n-astup să mergi mai departe, pe bujorilor, pe următoarea stradă. Și am fost acolo și am întrebat, cum faceți voi lucrul acesta? Păi, noi avem de săpat dintr-o parte în cealaltă. De acord, dar nu poți să închizi o stradă pentru a face lucru. Bineînțeles că într-o oră jumătate au închis, au reparat, au pus au putut să pună, și au dat da. Drumul la stradă. Deci trebuie mai multă monitorizare a acestor lucrări. Singurul inconvenient este că nu avem soluție, că dacă aceste lucrări nu se termină la 30-a 6, la 30-a 5-a, banii se pierd.
se pierd bani. Asta e singurul inconvenient. Dar sunteți noi vinovați să avem acest inconvenient. Noi, că mă refer la primărie, bine, eu acum asta spun cei dinaintea mea, dar spun că noi, pentru că să fac parte acum din primărie, până la urmă primăria ne reprezintă pe noi suceveni. Da, așa este, pentru că dacă aceste lucruri se verificau cum trebuie de când au început lucrarea și stăteam în spatele lor cum trebuie, cu toate că au fost comandamente, au fost asta, mai aplicam o măsură coercitivă, mai stăteam de vorbă cu ei, altfel funcționau lucrurile. Dar acum trebuie să luăm de unde suntem. Se lucrează în această perioadă foarte mult și nu pot spune asfalt, pentru că nu poți turna asfalt. Dar la Fălticeni, domnul primar Cătălin Coman, cum poate să toarne asfalt? Da, nu știu, a turnat asfalt unde? Asfalt la rece. Asfalt rece. Da, pe strada Suceavei. Este de la Miercurea Ciuc. Bine, cu ăla poți să peticești, poți să acoperi și musare. Da. Bun, hai, domnul, noi vorbim de dar dacă traiem o țevușcă așa dintr-o parte, nu cred că asfaltul ăla n-ar fi bun. Da, acel asfalt nu este prins în confort standardului de refacere. Dar cât să până la reparații, e ok. Da, până la reparații, ar trebui ca primăria să vină și după care să vină să-l scoate iarăși constructorul să-l pună. Dar așa pavelele nu trebuie scoase sau nisipul? Sau... Pavelele se pun, pune, avem noi reparații la rece, nu țin cu proiectele europene. E un proiect european care e pus. Și s-a spus clar. Una e când, după ce refaci strada, după ce termin de pus apă cara, să refaci toată strada, sau una e să refaci numai acel ștraif pe care s-a tăiat cum taie ei. Nu va mai fi ca la început. Dar eu am încredere că atât cât se poate, lucrurile vor merge în bine. Pentru că deja ne-am apucat de treabă, mergem. Aveți, poate, sau dacă n-aveți, poate că o să vă intereseze, o viziune, cam câte lucrări mai au de făcut ăștia la Pfeiffer cu extinderea asta? Adică, fizic, pot face ceva până la 31 mai sau... Nu. Deci nu termină. În momentul de față, cu formațiile care au, nu pot termina. Comandamentele încep de marța viitoare, pe 3 martie. Voi participa și eu acolo și, pe stăm de vorbă cu ei, vom vedea exact care sunt soluțiile. Dar sunt și ei conștienți că dacă nu termină pierd banii. Și deja încep să caute alte formații. Am auzit că tot caută, să aduc. Da, și eu am auzit că dacă vor, așa ca formații, se poate aduce trupa Iris, se poate aduce holograf. Să știți, acum râdem, dar unii să... Păi, nu, dar știți cum? Unele din aceste trupe Iris, holograf, poate ar lucra mai bine la... Păi, eu asta vreau să spun, adică este total ilogic ceea ce se întâmplă. Când citesc 43 de străzi, 43 de fronturi deschise, în condițiile în care, nu știu dacă efectiv oameni care lucrează au 30. Marța viitoare vă invităm la comandament începând cu ora 8 dimineață și acolo veți avea exact... Prefer să dorm la ora. Veți avea exact, poate veți transmite în direct, dacă nu. Da, veți avea în direct câte persoane sunt, ce se face în aceste scurte două luni care mai sunt 3 luni. Nu, eu vă spun sincer și mă și deranjează. O altă chestie care, spre exemplu, mă deranjează, dar știți cum? Adică nu disconfortul pe care sucevenii erau efectiv supărați la momentul respectiv. Dar toți trăiam cu speranță. Băi, dar la un moment dat se termină. Vă aduc aminte cât făceam din Burdujeni până în Suceava? Nu mi-aduc să aminte. 40 de minute măcar, da? Toată lumea suduia și era, da. Știam că la un moment dat se termină, că ieșim la un capăt. Și altă variantă decât să mergi pe acolo nu era. Poate că dacă eram în Germania, trăgeau un asfalt bun pe o parte și pe partea altă se lucra sau ceva în genul ăsta. Adică era o altă gândeală dacă eram în Germania. În România, până la urmă. Asta, deci asta cu Germania ar trebui deja că lucrează niște nemți și nu ține, văd. Păi mi-ați explicat că nemții au câștigat licitația. Lucrează nemți lucrezător român. Cu echipaj românesc, cu metehnie românești. Așa. Sau m-au lipsit ei de la noi, nu ne ferească Dumnezeu, da, și se pare că merge pe direcția asta. Da, subiectul cred că am discutat, v-am spus încă o dată. Nu, vreau să zic, apropo de disconfort, disconfort am avut când s-a lucrat la parcarea din centru. Dar uitați, bijuterie până la urmă, da? Despre ce vorbim? Adică, domne, când e să lucrezi, da. Ieri, spre exemplu, am trecut pe bulevardul George Enescu, era întins doar mați de la că nu treci pe aici, au spart pe acolo pe unde au fost parcările înainte și au lăsat așa, adică n-am văzut pe cineva să lucreze pe George Enescu. Ieri am fost pe bulevardul George Enescu. Pe bulevardul George Enescu avem un problem, de exemplu, sunt mașini care nu sunt ridicate de ani de zile. Și dacă veți merge pe bulevardul George Enescu, în capăt la fosta mob, fosta
stație, dar mobilă sau... Da. Îți dea o Dacia galbenă care stă singură acolo, nu ia nimeni. Da. Nu, front de lucru este, ideea e care, ei, pentru că s-au scos din mașini, s-a reușit până la urmă scoaterea mașinilor, s-a spart acel trotuar și vedea că lucrează deja. Asta, cred că a fost ieri în jur de 12-1. Pe aici, pe undeva, cred. Era pauză? Nu era pauză. Au trebuit să meargă pe universității, că aveau ceva de finalizat și revin pe Georgenescu. Și comanda primăriei, dispoziția dată, a fost să se spargă totul dintr-un capăt în altul, cu riscul de a crea un disconfort, pentru că dacă după aia începe iară să intre mașini, stai după ei și ca așa suntem noi, din nefericire, uitați cât scandal am avut pe George Enescu. Știți câți bani face chestia asta? Uitați cât scandal am avut pe George Enescu în anumite zone, de ce au scos mașinile de duminică? De ce au scos? Pentru că eu mi-aduc aminte, în 2011, mutam zăpada și v-ați zis dumneavoastră aminte, da. Vă uitați la meci. Da. Și era... Și că m-ați întrebat și câte scoruri. Că dacă tot m-a ajutat chestia asta, că... Era primăria Suceava... Avea numărul de telefon a unuia care avea mașina pe acolo. Avea primăria municipiului Suceava o mașină de la situații de urgență cu un megafon. Era 9-10 seara. Vă rugăm frumos, ridicați mașinile, ridicăm zăpada pentru noastră. Oamenii nu vreau să vină să ridice mașinile în condiții în care aveam vole, utilaje mari, mașini de încărcat. Și altfel ar fi... Din nefericire, aceasta e mentalitatea unora de a nu interesa. De aceea s-au scos aceste mașini. E foarte greu să scoți o mașină să, după aia din cauza uneia să blochezi un front de lucru. Cu disconfortul care va fi, în perioada următoare vor putea înapoi parca pe un asfalt nou și pe un paviment nou. Așa că... Domnul Harșovski, să înțeleagă. Din punctul meu de vedere, făceați niște bani în plus. Adică, ce tot atâta, luați-vă mașinile. Nu ți-ai luat mașina. Am dus-o în parcarea cu tare frumos pe platformă. Când vii să o iei, mai plătești niște bani în plus și cu asta. Trebuie un regulament adică... nou în Consiliul Local care îl vom face la acest capitol, pentru că avem foarte multe mașini abandonate, au fost procese. Dar nu se poate ca tu, administrație, autoritate locală, să vrei să faci treabă și să nu poți că nu-și mișcă la mașina. Sau că vine și parchează el ca șmecherul acolo. Avem, pardon, adică eu nu cred că nu avem lege din punctul ăsta de vedere. Avem și vom aplica sau unele din ele trebuie reactualizate, unele regulamente trebuie reactualizate și în perioada următoare vor fi reactualizate. Eu dacă nu mă înșel, acolo este probleme. Bulevard, da? Bulevardul George. Nu, că ai voie să staționezi, ai voie să... Ok, că permite, poate, pe anumite porțiuni, asta cum se cheamă, legislația rutieră și marcajele rutiere din zonă permit acest lucru, asta e altă poveste, dar eu nu cred că nu avem chiar acum instrumente care să-i corectăm pe cei care sunt mai altfel, ca să nu spun altceva. Pentru că e o problemă. Apropo de... Stați așa, că am intrat brusc cu chestia asta, dar adevărul e că la felul în care am fost avertizați noi care suntem pățiți și trecuți prin multe, să știți că ne-am speriat chestia asta cu disconfortul, ci că va fi anul disconfortului maxim. Adică, stai, noi am mai trăit și în 2014, cum a spus, când am mai avut ani de ăștia, puteți 2012, nu? Deci am mai avut ani de ăștia cu... Păi când îmi spui mie, după ce eu am trecut printr-un 2012, un 2014, un 2000 așa, îmi spui că ăsta va fi anul disconfortului, așa mai la început de an, mă cam sperie. Zâmbiți așa un pic. Nu mai de zâmbit. E o continuitate, nu? Din nefericire, șeverii nu zâmbesc, unii nu zâmbesc la ceea ce se întâmplă în municipiul Suceava, dar le-om duce pe toate până la sfârșit cumva. Deci aveți o lună de zile de când sunteți din nou viceprimar, sau e aproape luna, la două zile. E aproape luna. Cum? E aproape luna, da? La două pe zile 2 după, februarie. La două zile după ce ați fost numit primar, am și scos primul banc. Dar vă spun sincer că... Nu o zic la modul exagerat sau să vă perii, dar să știți că multă lume chiar așteaptă de la dumneavoastră ceva. Pentru că în precedentul mandat ați fost suficient de activ și multă lume v-a perceput. La vremea respectivă erați cel mai tânăr viceprimar din țară. Da. Ați rămas? Avut, da, din fericire, tinerețea trece. Am mai rămas cel mai tânăr, a rămas atunci, din istorie doar. Ce, ce mai știți? Rezistați viceprimar sau am înțeles că dau în judecată, contestă hotărârea respectivă? Haideți să vă spun un lucru.
știți, cu schimbările politice, vă spun un lucru care trebuie să știe, dar Suceveni îl știu, că în acest punct de vedere Suceveni sunt foarte bine documentați. Viceprimarii sunt rodul unei majorități în Consiliul Local. Așa spune și legea 215. Primarul este cel care este ales direct de oameni prin vot uninominal, iar o listă de consilieri e votată în baza a unui partid sau alianță chiar alianță. Odată ce ai o majoritate în Consiliul Local, legea spune clar, un viceprimar poate fi schimbat cu o jumătate plus unul din numărul de consilieri locali în funcție. Înseamnă 12 consilieri. În cazul Sucevei. În cazul Sucevei. Noi am avut 14 când s-a făcut această schimbare. Scopul nu a fost de a schimba o persoană sau nu din funcția de viceprimar, pentru că nu avea nimic cu nimeni. Pentru că am spus, mă, au câștigat în 2012 cei la PSD, pentru că eu am spus clar, PSD-ul conducea la Suceava. Da. PSD-ul conducea, în jurul PSD-ului era majoritatea, având la Consiliul Județean, având prim-ministru și așa mai departe, având oameni de concentrate, prefect cu susținere PSD. Și era varianta, fie stăm în continuare pe trotuar, pe tușă și așteptăm 2016 și putem doar să criticăm, sau încercăm să ajutăm acest an și jumătate cât a mai rămas. Și s-a luat decizia, zic, Sucevenii, cred că s-au săturat de promisiuni și faptul că 2 ani jumătate nu s-a făcut nimic și aici puteți să mă contraziceți, nu, să-ți spuneți-mi un proiect ce a făcut în 2 ani jumătate sau un lucru bun și eu îmi asum critica dumneavoastră dacă așa este și am spus, bun, haideți cu nouul PNL, am spus, trebuie să facem ceva, fie avem 2 viceprimari, fie nu avem niciunul și să-mi conducă PSD-ul. Și s-a făcut această schimbare. Această schimbare, v-am spus încă o dată, că o susținem în Consiliul Local de 14 voturi, trebuiau minim 12, și am zis, bă, haideți să facem treabă. Dacă cei de la PSD n-au înțeles acest lucru și conteste, e treaba lor, e dreptul lor să conteste, încă o dată, suntem într-o democrație, au murit oameni la revoluție pentru democrație, dar această incertitudine, cum mă întrează de asta, cât rezist? Nu e vreo cât rezist eu, da, eu și mie pot face o pasă. Era o întrebare logică, pentru că eu discuțiune pe această temă, cei de la PSD își doresc să conteste în instanță acest lucru și e posibil să avem o situație de aia în care ori să n-avem un viceprimar, ori să avem vreo 3 viceprimari la un moment dat, sau cine știe este ce o contestație, alte soluții aberante mai pot apărea. Chiar astăzi în de Consiliul Local de ora 14 este un raport al Serviciului de Specialitate, nu știu dacă ați văzut mapa, în care se răspunde la ceea ce au spus ei că este nelegal, nu stă nimic în picioare din ceea ce spune acolo. Vom vedea. Important e că în această perioadă cât sunt, că e un an jumătate, că e o zi, că iarăși noi ne-am învățat la Suceava, pentru că a fost o stabilitate. Mandatul de primar și viceprimar se ducă la capăt toți, câte 4 ani. Uitați-vă la Rădăuță, în mandatul trecut, câți viceprimari au fost. De aceea, lumea e așa, e obișnuită. Primarul s-a schimbat la Rădăuță. Bine, asta acum, dar în mandatul trecut a fost... Nu s-a schimbat. Acum, bine, nu, e suspendat. Suspendat. De aceea, deci cât suntem încercăm să facem treabă. Am început să fac cât de cât să fac curățenii, spun eu, cât se poate, dar cât de permite vremea. Mi-ați spus la un moment dat, domnule, ar trebui să spun eu lucrurile care s-au făcut. Nu, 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 datoria mea este să spun ce nu faceți dumneavoastră. Spre exemplu, dacă e, multe lucruri s-au făcut cât a fost vechea echipă în care ați fost alături de domnul Seredenciuc și, bineînțeles, de primarul Ion Lungu, precedentul mandat. Dar, spre exemplu, dacă e la nefăcute, eu zic așa, domnule, n-ați rezolvat problema câinilor comunitari. Bun, într-adevăr. Și o problemă este care s-a tot perpetuat. Nu am rezolvat-o, dar nici n-a stat cu mâinile încrucișate atunci. Eu vă aduc aminte că s-au sterilizat peste 5.000 de câini fără banii primăriei. Că aici e important, domnule Cucoș. Important e și câți bani dăm. Că dacă am dat foarte mulți bani, rezolvăm din prima. Mărim adăpostul de lungă Suceavei de 6 ori. Okay. Îi ducem pe toți acolo, le dăm mâncare, bine, stau cu burta la soare și am rezolvat problema. Dar noi avem probleme, avem, că făceam un calcul, astăzi este un raport în Consiliul Local tocmit de mine, cu pașii care trebuie urmați pentru rezolvarea câinilor, aceste probleme a câinilor fără stăpân. Și primăria Suceava are estimat undeva la 160.000 de lei partea noastră de hrană în adăpost. O alocație de elevi, de copile, 42 de lei, că am văzut acum zile trecute, ca zilele, fapt ieri, a respins guvernul Ponta și majoritatea crește alocația la copii. Păi calculam eu că sunt vreo 3.500-3.600 de alocații care se pot da în loc să dai mâncare unor câini. E bun că trebuie și câinii hrăniți. De aceea noi pașii i-am făcut pe toți. Am sterilizat, am strâns de pe străzi, au venit aceste fundații care spuneau sterilizații, îi sterilizăm noi gratuit, le dăm drumul celor care nu sunt agresivi, ei făcându-și teritoriu vor muri, pieri în mod natural și nu vin alții. Nu s-a întâmplat așa. Vă spun că de pe 2 februarie până acum sunt prinși 300 de câini de pe străzi.
300 de câini și mai sunt câteva zile până... Stați așa. Așa. Administrația locală se laudă că a prins 300 de câini? Eu vă spun, nu se laudă, eu vă spun ce s-a întâmplat. Ok, bun. În condițiile în care adică în luna... De o lună. În condițiile în care în luna de pe 15 ianuarie nu s-a fost prins niciun câine. Aha. Ok. Eu vă spun ca idee. Adică nu stăm cu mâinile încrucișate. În momentul de față, astăzi este, va fi pe ordinea suplimentară în Consiliul Local, un raport al Serviciului de Specialitate cu pașii. Cum se fac adopții în municipiul Suceava? 136 de câini din adăpostul de lunca Sucevei, în ultimele 6 luni, au fost adoptați de persoane din municipiul Suceava, cu adresă, cu buletin în Suceava. Inspectorul primăriei, cu poliția locală, merg și bat la ușa acum, cu foaia de adopție în mână, spune, prezentați-ne câinele. Crezi că acel câine e în casă? Eu sper să fie. Eu vă spun că nu este, în cazul că deja din primele verificări nu. Ce? Sunt măsuri legale care le vor aplica cei de la poliție și am schimbat modul de adopție, în care adopțiile din adăpostul din Casucieve se fac doar cu acordul primăriei municipiului Suceava. În adăpostul din Casucieve este paza acum și nu noi dăm bani să prindem câini și pe de o parte alții dau drumul sau sar câinii gardul sau intră oricine și ia câini. Sunt anumite lucruri care trebuie rezolvate și veți vedea în perioada următoare când se vor rezolva. Eu am spus-o la preluarea acestei scurte perioade de mandat cât mai este, o problemă foarte importantă este problema cu câinilor fără stăpân și chiar dacă în momentul de față nu avem o legislație că este suspendată, sunt suspendate normele datorită unei atacări în instanță a fundațiilor de protecție animalelor pentru eutanasier, acea normă, vom găsi soluții ca în municipiul Suceava câini să fie din ce în ce mai puțin. Și vă rog să aveți încredere. Eu am încredere. Începem astăzi cu modul de adopție, modul de acces în adăpostul din Luca Sucevei, modul cum pleacă un câine de acolo. Mai sunt locuri n-am fost. Ați ridicat niște probleme foarte importante și foarte spinoase. Mă bucur că faceți acest lucru. Eu vă doresc foarte mult succes. Părerea mea este că oricum ar trebui cumva de la nivel central, de la nivel de guvern, de instituit cumva o comisie sau ceva pentru a rezolva această problemă a câinilor comunitari, pentru că altfel discutăm de o migrație sau de un export între județe sau între localitățile mari, un export al câinilor. Cel puțin asta e părerea mea. Până nu există acele microcipări sau cine, nu știu, altceva. Și lucrăm la un regulament, lucrăm la un regulament în care câinii de la case, că vedeți, să fie sterilizați. Vom ajuta cu primăria municipiului Suceava cu fonduri de 6 luni, primele 6 luni, după care sunt anumite norme. Dumneavoastră aici la Suceava, adică dumneavoastră, noi avem aici la Suceava adăpost, avem câini strânși. Și când vezi o localitate că n-are niciun câine, dar n-are nici adăpost și n-are nicio problemă, îți cam pui o problemă, nu? Adică ăsta are de nu se poate și ăla n-are nimic. Cineva trebuie să... Care-i visul? Să vii la oraș tot timpul, să vii la capitală municipiului reședință, poate de asta și câinii vin aici. E traiul mai bun. Stați că și primarul din Fălticeni e nesupărat, care niște câini au două treceri, două semafoare, da? Două semafoare au avut în Fălticeni și câinii trec numai pe la semafor și... spuneau, băi, dar la noi n-aveau timp să se școlească, să învețe, să... da? Deci clar vin dintr-un oraș cu mult mai multe parcări și așa mai departe. Adică parcări și... Semafoare. La parcări ne bate Fălticeni, să știi. Da. Da, cu de-alea frumos plătești când... La plată, dar în rest nu ne bat la parcări, cu tot respectul. Ba da, deci să vedeți mai ce frumos. Mai ales pe cităm în Georgenescu, avem parcări laterale bine, și universității. Eu înțeleg, anul acesta, mă bucur. Dar noi, cred că avem cele două parcări subterane, cam cât are Fălticeniu. Da, acolo e o regulă, știi? La Fălticeni. Domnul Harșovski, povestim imediat după publicitate. Dacă ne uităm și noi la un film. La observator la 3D sau dacă, la care mergem? La unul, că noi avem două cinematografe acum, știți? Unul la Botoșani, unul la Iași. Dacă cât ați fost consilier local, lider al Partidului Democrat Liberal și ca să zic așa, al opoziției, ați fost foarte vehement din punctul ăsta de vedere și ați avut o poziție pe care mulți dintre noi au apreciat-o. Noi ăștia care vrem și cinematograf și la Suceava, da? Povestim toate astea după publicitate, da? Pentru casa ta. Bun.
Da, suntem din nou în direct. Înainte de publicitate, vă promiteam că deschidem subiectul vis-a-vis de cinematograful sau cinematografele care ar trebui să le avem aici în Suceava, pentru că la momentul respectiv, înainte de a fi viceprimar, îl auzeam pe înainte de a fi viceprimar a doua oară, îl auzeam pe Lucian Harșovski vorbind și fiind foarte vehement vis-a-vis de situația care s-a perpetuat în ultimii ani aici în Suceava, și anume acea promisiune că o să, dar niciodată nu a fost să. Tot în perioada de dinainte v-am văzut foarte activ și pe parte, cu riscul de a deranja la un moment, dar știu că nu au fost chiar toți foarte bucuroși din punctul ăsta de vedere, dar ați încercat să vă implicați pentru sportul sucevean și în mod special pentru handbal, pentru echipa de handbal. Astea au fost lucruri în care ați reușit să fiți vizibili de acolo, din partea de opoziție. Și cred că unii s-au și rezolvat cumva. Vedeți acest cumva? Păi nu, la handbal atunci, dacă nu făceam noi proiect de hotărâre, nu mai primeau finanțare. Au primit finanțare handbalul și au și anul acesta în continuare. Anul acesta au o cerere puse doar de 500 de mii de lei, 5 miliarde de lei vechi. Și chiar am întrebat, de ce a spus doar atâta cerere? Că de obicei handbalul mergea cu un milion de lei, cu 10 miliarde, în condiții în care la fotbal se dau 12, 13. Și au spus că atât au nevoie. Atât aveți nevoie sau atât au fost ei sfătuiți să facă cererea, că atât primesc, e partea a doua. Ne-am implicat, ne implicăm în continuare și cred eu că handbalul Suceava nu va muri. E greu să mai aibă performanța care a avut-o în trecut, pentru că sunt și probleme de legislație, am înțeles, dar îi sprijinim în continuare și au o ușă deschisă, nu numai ei, cam toate ramurile sportive, bineînțeles, în limita bugetului, în așa fel încât să rămână bani și pentru alte lucruri. Dar important e ca un municipiu, reședință de județ, să aibă sprijin pentru sport, și că venim de sport, vrem să facem și facem trei terenuri de fotbal, e bătut în cuie școala generală numărul 10, școala generală numărul 8 și zona de la uzină, acolo unde este cu început parcul de agrement, mă refer la trei terenuri sintetice, cu nocturnă, cu pază, cu supraveghere, pentru ca sucevenii, mă refer la până la cei mai în vârstă, să poată să facă mișcare, să bată mingea, cum spune în unele pagini, da, cum eram. Da, e normal. În afara orilor sau în această parte aici, unde este la fosta uzină, pe lângă hotelul Balada, unde avem teren. Deci, pe lângă hotelul Balada, am înțeles, la uzină, în Burdujeni, unde? În Burdujeni, la școala generală numărul 10, unde deja se lucrează la intabularea acelei porțiuni de teren, și la școala generală numărul 8, în George Enescu. Numărul 8, asta înseamnă e acolo în spate, exact în spate, aproape de Pădurice, pe acolo, da? De Biserica Sfântă Vineri. Da, sunteți conștient că mai trebuie. Sunt conștient, haideți să facem aceste lucruri și da, la rectificare, păi, mai suntem de vorbă. Dumneavoastră, asta îmi place. Dom'le, ne apucăm de 3, da, unul aici, unul aici, nu mă apuc de 43. Da? Am înțeles. Adică, facem aceste... domnule, facem pasta, după aia mai e nevoie, mai facem. Facem încă aceste trei lucruri, iarăși, că vine vorba de cinematograf. Da. Într-adevăr, am fost vehement și vocal pentru a ști sucevenii dacă au sau nu cinematograf, dacă vor avea sau nu cinematograf. Puteați fi bănuit la vremea respectivă că era așa un joc, adică exploatați o sensibilitate a sucevenilor, da? Nu, pentru că această sensibilitate a sucevenilor este veche, dar eu am vorbit despre acest lucru în baza unor promisiuni făcute. Și să mai explic încă o dată. Vă rog. Am avut o intervenție, de fapt mai multe intervenții, pentru o investiție privată în municipiul Suceava, care, repet, nu e de a o influența într-un fel sau altul, ci de a afla dacă se face sau nu. Pentru că sucevenii s-au săturat de sintagma în curând cinematografie multiplex. Vorbim de centrul comercial, de mall-ul din Suceava, care din 2008 o spune că face cinematografie. Și întrebați, fiind de suceveni, la anul acesta, la anul, acum 2 ani, am adresat clar întrebarea când se fac aceste cinematografie, să ne spună dacă se fac, pentru că până la urmă, dacă spuneau că nu se fac, că nu se merită, în care sucevenii știau, da, nu vom avea niciodată un multiplex, mergem la Iași sau la Botoșani în continuare. Să ne spună clar. Sau făceau ceilalți și noi, pe partea noastră a primăriei, să facem un cinematograf 3D. Răspunsul celor de la MOL, după ce s-a strânit puțin în rumoare, a fost că la sfârșitul anului vor finaliza. De acum este obrazul lor în joc și renumele, dacă fac sau nu fac. Important e că sucevenii știu clar, pentru răspunsul oficial care eu l-am prezentat, știu clar că
și-au luat angajamentul că fac până la sfârșitul anului acele 10 săli, 1574 de locuri, că am fost, mi s-a prezentat și proiectul. Dar, repet, dacă răspunsul lor era că nu facem, eu nu eram mulțumit de răspuns în calitate de autoritate locală, pentru că știam strategia noastră care trebuie să fie a primăriei. Da. Noi nu obligăm pe cineva să facă. Spuneau, nu se rentează. Dar au spus clar, vor să facă. Da, avem posibilitatea să-i obligăm să nu mai facă dacă nu respectă un anumit termen? Nu, nu avem asta acest lucru. Nu, nu. Este privată, oricine poate să facă, nu. E în regulă. Pentru că au spus acest termen. V-am spus, după aia este vorba de numele lor și totuși e un brand care cât de cât e bun. Iar noi, în paralel, pentru că n-aveam de gând să facem acest lucru, pentru că așa, fostul cinematograf modern, Centrul Cultural Bucovina, cum îl numim noi, era prevăzut pentru Casa de Cultura Studenților, fel de fel de evenimente, chiar și teatru, și era pentru a-și păstra lucrul inițial, scap acum numele, am un lapsus, aș păstra domeniul de activitate principal când a fost predat de la guvern, să dea filme în continuare, se punea un videoproiector și o pânză, de aia și aveam și filme. Da. Ținând cont că cererea este foarte mare, s-a schimbat proiectul și vom face un cinematograf 3D noi al primăriei municipiului Suceava. Termenul de finalizare al construcției, care în momentul de față se lucrează, este jumătatea anului. Și am spus eu și mi-au angajamentul aici, sper să-l putem ține de cuvânt, pentru că în România și în Suceava e mult cuvântul ăsta, sper să ajute, la sfârșitul toamnei să avem un cinematograf 3D în municipiul Suceava. Zilele acestea se pornește licitația pentru utilarea acestui cinematograf, mă refer la scaune, proiectoare 3D, ecran special și așa mai departe. Sună ce, da. Sună și mai departe. Deci, sfârșitul toamnei, sucevenii vor merge la film, la un cinematograf 3D în municipiul Suceava. Că apar după aia probleme, cine îl gestionează, cum îl gestionează, ce filme aducem, că una e să fie într-un lanț mare, cum sunt multiplexurile și anumite sunt într-o altă categorie. Filmuri, dar important e să avem noi și să demonstrăm că suntem serioși, că vrem acest cinematograf pentru sucevenii. Și îl vom avea. Da, până la urmă știți cum e. Important e să-l avem funcțional, să știm că se mai rezolvă o mică parte din această problemă. Până în alta ne bucurăm de modernizarea drumului Suceava-Botoșani, arată impecabil. O călătorie până acolo e ca o călătorie pe care o aveam la un moment dat din Burdujeni până în Suceava, în perioada în care se lucra, adică tot 40 de minute, fără să te grăbești, ajungi la Botoșani, la mall-ul respectiv. Da, haide, mie îmi pare rău că nu există o posibilitate din partea administrației locale să pună piciorul în prag, adică faci sau nu. Eu înțeleg că e vorba de o investiție privată, dar e un joc murdar pe care îl fac cei de acolo, pentru că au dezvoltat până la o bucată și acum negociază pe bani. De regulă, multiplexurile nu au nevoie de clientelă, pentru că ele în sine atrag oamenii. Ori mall din Suceava bănuiesc că trage foarte mult la bani, astfel încât de aici nu se înțeleg. Eu spun un lucru. Nu mă bag în jocurile lor. 1 ianuarie 2016, stăm de vorbă și spun strategia mea atunci, de 1 ianuarie, 3-5 ianuarie. Momentan le dați păsul pentru că au zis finele anului. 3 ianuarie, da? Stăm de vorbă, după aia să vedem. Deci dacă aveți strategie de bine. Dacă nu, v-aș atât v-aș spune. Primăria municipiului Suceava a sprijinit toate investițiile private. Și chiar în zona mall-ului a făcut zilele Sucevei. Păi asta vreau să spun, adică există publice, o colaborare de așa avem manieră. Avem o colaborare încât bună, aplicăm, chiar nu înțeleg aplicăm prezumția asta, că totul e în regulă de nevinovăție până la 31 decembrie 2015. Așteptăm, pentru că v-am spus, e o investiție privată. Da. După care vom vedea. Am înțeles. Dacă există lucrul ăsta, știți că mă bucur, mi-ați mai luat. Că dacă nu, tot așa, trăiam eu cu senzația. Domnul Harșovski, spuneți-vă rog frumos, în momentul în care ați ajuns din nou viceprimar, adică îndată împliniți luna, de când sunteți din nou viceprimar, știu că aveți așa, în ceea ce privește curățenia, da? De fapt nu curățenia, salubritatea, ăsta e termenul corect spus și văd o știre din presa locală de astăzi că străzile Sucevei vor fi spălate de memol. Wow! Bine, aici văd că abia înainte de Paște, noastră a spus nu, mai repede. Întrebarea mea e cu șampon sau fără?
Fără șampon. Care sunt atribuțiunile pe care le aveți? Deci, vorbim de domeniul salubrizării. Un domeniu foarte greu. Orașul arată cum arată. Ca să spunem că e murdar, e puțin spus. Eu vă spun un lucru, prima dispoziție care am dat-o. I-am pus pe cei de la curățenie să-mi stringă nămolul, pietrișul de la rigolă. Carosabil, trotuar, așa era, era drept, nu se mai vedea unghiul de 90 de grade. Cu lopata frumos, chiar dacă vremea am prins temperaturi cu minus noaptea, acum e mai cald, poate va mai ninge, ne-am dat clar dispoziție, două echipe ziua, o echipă noaptea, să strângă. Au strâns de pe bulevardul principal, de la intrare dinspre Fălticeni până spre Botoșani, de la Sofia Vicoveanca până pe calea Burdujeni, ieșit, au curățat aceste rigole în primă fază. Cum se mai încălzește puțin, cum băgăm și spălăm, dar nu spălăm cu o țâșpitoare de apă. Au dispoziție să atașeze mașinilor acele sisteme cum îți speli mașina la spălătorie și mergi și te apuci și speli cum trebuie. Ieri am făcut cu jet de apă. Ieri am dat o hârtie în care le-am dat temă, le-am dat voie, cu ghilimele de rigoare, voie, pentru că noi în momentul de față, între 15 noiembrie și 15 martie, suntem în perioada de salubrizare, de dezăpezire. Și ei pot face curățenie doar dacă îi punem noi. Și le-am dat hârtie ieri, zic, uitați, aveți, apucați-vă de măturat, de curățat, atât cât permite, bineînțeles. Pentru această curățenie să nu fie degeaba, au dispoziție în cazul în care mai îngheață sau ninge, până la minus 8 grade pot folosi doar sare, așa, și eu zic că ușor, ușor, cel puțin bulevardul principal se vede. Din nefericire avem foarte multă mizerie în cartiere, dar în cartiere această mizerie este făcută și de lucrările care se realizează pe apă și canal, acel pietriș care îl pun ei, îl compactează, dar tot stânga, dreapta este, aici trebuie să stăm noi mai aproape de ei. Și în momentul de față, pentru că mă ocup de salubrizare, lucrăm la un caiet de sarcini pentru salubrizare menajeră, pentru aceste buncăre care sunt în jurul blocurilor. Contractul expiră pe 18 aprilie. Am avut discuții cu consilieri mai multe. La una a fost chiar și domnul primar la ultima discuție. Vrem minim 120 de puncte de deșeuri îngropate. Aceste buncăre să le băgăm în pământ pe cheltuiala investitorului, pe cheltuiala primăriei. Da, da, mă, frumos, se pun contane, omul bagă, nu mai ai câini, că dacă intră câinile acolo rămâne în tomberon, nu mai ai cerșătorul ale fără nu casă. Nu le bănuiți inventivitatea, inclusiv a câinilor. Adică... Bine, dar nu mai... Bun, vom vedea. Dintr-o altă discuție pe care am avut-o cu dumneavoastră, am înțeles că oricum asta e soluția modernă aplicată și în străinătate. Aplicată și în străinătate se aplică pe la Ploiești, în București, dar noi dacă facem... Bun, dar Ploiești, București nu e străinătate. Am înțeles că afară, da, Germania... Afară, peste tot e aplicată. Sau, mai bine nu mai zic de Germania. Nu mai zic Germania, că mă gândesc la Pfeiffer. Și stric imaginea Germaniei. Deci, facem aceste lucruri, ele sunt în 3 ani de zile se vor implementa. De ce spun pe cheltuiala investitorului? Pentru că scopul meu nu e să fac o licitație pe 7 ani de zile sau pe 6 și după aceea să mai fac încă una. Pot să măresc această licitație eu, să o mărim în baza legislației, în așa fel încât să se amortizeze aceste lucrări și să prindem un caiet de sarcini european, nu cum este cel la salubrizare, unde nu sunt mulțumit de el deloc, vă spun clar, și am fost și critic în Consiliul Local la momentul respectiv, la capitolul de dotări, la capitolul de lucrări care se pot face cum așteaptă hârtie ca să poți să dea cu mătura, dar avem o bună colaborare. Eu cel puțin până acum, cam ce le-am spus, au făcut. Deci asta înseamnă că putem colabora, pentru că nu trebuie să fie prietenul și să-i luăm acasă. Și facem acest lucru cu salubrizarea menajeră, iar în perioada următoare, următorii 3 ani de zile, câte primii 2 ani, câte 50 de puncte, după care în al treilea an 20 sau poate mai multe, că eu spun minim 120 de puncte îngropate, să scăpăm de acest disconfort al buncărilor. E multă treabă, dar principalul lucru care l-așteaptă sucevenii e curățenie. Da, și eu fac apel și am făcut și apel și la suceveni să se implice, nu să apuce să dea cu mătura sau și, în primul rând să păstreze curățenia, pentru că să pună în coșul de gunoi, să nu arunce pe jos, facem regulamentul și cu câinii în parcuri, cu aceste dejecții animale. Trăim într-un stat civilizat, trăim în anul 2015 în Suceava. E dreptul ca fiecare să trăiască, dar trebuie să trăim după niște reguli. Pentru că dacă nu avem reguli, se ajunge cum suntem acum sau chiar mai rău. Cu riscul de a supăra, pentru că am spus, poți să fii ca viceprimar de două feluri. Un băiat bun, se ducă numele că ești băiat bun, stai în birou și spune,
Harșos, că era să stă acolo, face ceva prin birou pe acolo, că nu cred no, că... Nu, deci face ceva. Face da. Ceva și dacă mai apare un lucru bun, zice, bă, cred că Harșos ce-a făcut. Sau poți să fii activ, cum mi-am asumat-o, și să și deranjezi, pentru că n-ai cum. Deranjezi fie de o parte, fie de alta, că n-ai cum. Pentru că ai, de exemplu, la salubrizare, îi pui să ridice mașina ca să o mături, de ce mai deranjat. La transport, dacă aplici o amendă că e piraterie sau că n-a respectat, n-a pus ceasul în taximetrist sau că șoferul de autobuz fumează sau pune manele în autobuz și te iei de ei, automat nu mă mai iubi niciodată. Eu auzen, eu aud pe scăruși. Am auzit și eu pe acolo. Ia vezi, poate filmez pe geam pe aici. Am auzit și eu. Deci, poți să fii activ și să și super, dar sper eu că să fie un plus, sau poți să fii să stai acolo într-un birou, să spui, bă, ce băia bun, el face el ceva pe acolo. Eu mi-am asumat acest lucru și spun eu că sucevenii vor avea un plus. Eu când spun eu, mă refer la echipa PNL, pentru că, repet, viceprimarul este rodul unei majorități și avem o echipă destul de bună, dacă nu pentru cele mai bune, cu oameni specialiști, cu consilieri care vor să se implice, sunt oameni pe lângă care lucrează alături de noi, pentru că avem o echipă puternică și sigur nu poate fi mai rău de atât. Asta vă asigur și pot oricând garanta că mai rău de atât nu va mai fi. De acum trebuie să avem un ascendent astăzi spre ședință, mai bine. Astăzi ședință de Consiliul Local, puncte importante, am văzut zilele trecute, transagent. Termica, un punct foarte important. Vă aduc aminte că sucevenii au stat în frig în iarna 2013-2014 și în iarna 2014-2015, această iarnă, pe lângă că au stat în frig, n-au avut nici apă caldă vreo două săptămâni prin noiembrie. N-au avut nici apă caldă. Acest lucru s-a întâmplat într-o administrație a PSD-ului. Indiferent vina cui este la Termica, pentru că trebuie să se facă lumină și acolo, sucevenii n-au pățit niciodată să stea în frig. Și această frică că, vai, n-avem apă caldă. Chiar mă suna, zilele trecute, m-a sunat un domn profesor la universitate și mi-a spus, bine mă, Lucian, dar eu plătesc la zi și stau fără agent termic sau caloriferele sunt amorțite. Și mi-a spus, domnule profesor, în momentul de față, Termica și Bioenergy furnizează la capacitate maximă. Aveți o problemă, cred că, pe casa scării sau internă. Vă gândiți-vă, oamenii când au o defecțiune, acum zic, băi, mi-au oprit apa caldă și căldura. Deci s-a creat în mentalul acesta al oamenilor că problema e de la primărie. Nu toate sunt de la primărie, dar îi dau și dreptate acest domn profesor care a spus, băi, mi-am plătit, de ce n-am? Dar de fapt era o vina lor internă, pe scara blocului. Deci sucevenii trăiesc cu această frică cu apă caldă și căldură. Și noi am venit clar, am spus, soluția este să concesionăm acest serviciu de transport și distribuție unui privat, pentru că la stat întotdeauna, din nefericire, este cu lasă că merge și așa, mai angajăm soția, soacra, bunica, mai angajăm prieteni, avem în loc de 157 sau 90 de angajați la Termica, cum ar trebui să fie cât de cât funcțională, avem 264 acum, din care 100 stau pe la birouri. Și am zis, bă, ce trebuie să facem noi? Concesionăm. Am concesionat odată, n-a ieșit, am zis, haideți să dăm drumul nou la concesiune. Dar până să dăm drumul la concesiune, pasul 2, primăria municipiului Suceava să înființeze un serviciu în cadrul primăriei, preia maxim 157 de oameni, nu mai plătește TVA-ul pentru că e neplătitor de TVA, intre pe grila de salarizare a primăriei și n-au salarii foarte mari, bine, sunt oameni care au salarii mici, de 100, 1000 de lei, 1200, 800 de lei, dar sunt unii care au 7 oameni, câștigă vreo 500 de milioane împreună sau 800 de milioane, ceva. Deci sunt sume de bani colosale. Ia, de mine. Și când intre pe grila primăriei, din fericire, eu o spun, cu riscul de a-i supăra pe colegii de la PSD sau a spune Harșovski critică, cei de la PSD s-au demonstrat că sunt nei ca nimeni pe la București, pentru că trebuiau să meargă la guvern, să bată la ușă. Uitați, suntem de la Suceava, sucevenii au stat în frig de două ori. Vrem să ne aprobați printr-un memorandum, o ordonanță de urgență de guvern, să preluăm oamenii noștri care sunt la Termica, la ușate a Consiliului Local, în subornea primăriei. Asta vrem să facem noi. Au dat un răspuns că dacă aveți, vă încadrați în limita de salarii, puteți să-i luați, dar cum nu vă încadrați, nu aveți cum să-i luați. Nu o să faci așa ceva cu un oraș de 100.000 de oameni, în condițiile în care ai avut majoritate în Consiliul Local, ai Consiliul Județean, ai prim-ministru. Și a treia variantă, dacă acest lucru nu a reușit, a treia variantă este înființarea unei noi societăți a primăriei municipiului Suceava, pe care eu vă spun, nu sunt de acord cu ea.
eu personal. Dar e și ea ca și varianta acolo, nu? E varianta, pentru că varianta să face o societate a Consiliului Local, din nou, este să o capitalizezi, bagi 2,5 milioane de lei, 25 de miliarde de lei vechi în ea, da, din banii sucevenilor, și mergi la licitație ca orice om. Și s-ar putea să mergi la o licitație și să pierzi la licitație, nu? Vedeți? Este un risc. Și în momentul de față, astăzi, în ședința de Consiliul Local, este din nou concesionarea serviciului, scoaterea la licitație, un lucru care spune că e bun. Mai dai o șansă unui investitor, pentru că investitorul care a fost la trecut a spus, bă, dar eu pot lucra cu 90, de ce mi-i puneți 157? Așa spune studiul, așa s-a aprobat în Consiliul Local, din populism, din nepopulism, 157, îi luați? Îi luăm. Ce să vă spun, că dacă îi spuneam că sunt 264, nici nu vreau să audă, vorbesc în general. Și în paralel se face, să vedem dacă va fi votată astăzi, această societate a Consiliului Local care să stea în stand-by în caz de faliment al SC Termica. În momentul de față sunt mai multe procese pentru falimentul la Termica, este una la Iași care a rămas în pronunțare și cred că la începutul martie vom avea un răspuns dacă va intra sau nu în faliment. Și dacă intră în faliment, ce trebuie să faci? Trebuie să dai cuiva serviciu. Dacă îl dai la o firmă privată, vin băieții și spun de ce ai dat la firma privată, da? Da. Trebuie să-l dai la firma primăriei. Și de aceea spun eu că e logic, în momentul de față, vom vedea ce discuții vor fi în Consiliul Local cu această societate transagentă a primăriei. Dar, repet, varianta cea mai bună era un investitor privat cu preluarea oamenilor care, într-adevăr, trebuie doar pe distribuție și pe transport. Pentru că trebuie să avem și latura socială avută în vedere, dar nu poți să ai latura socială în defavoarea 100.000 de suceveni. Pentru că noi am făcut un test acolo și nu vreau să supăr pe nimeni, cu toate că, iarăși, puteam să stai din gură, spun că sunt băieți buni. Sindicatele de acolo, de la Termica, am făcut o evidență prin 2011. Jumătate din angajați nu erau în Suceava, dar da, poți să lucrezi din Botoșani, din București la Suceava, și cred că jumătate n-aveau sistemul centralizat, erau la centrală. Adică tu lucrezi la Termica, vrei să-ți plătim, vrei să faci, și tu spui central. Băieți deștepți, da, într-adevăr, băieți deștepți. Și acum fac greve, că vor salarii mai mari sau ce se întâmplă cu ei. Sunt lucruri foarte încurcate. 2 ani jumătate nu s-a luat o decizie, noi am spus-o. Prima oară când am făcut asta, am convocat consilierii, hai să vedem ce facem cu Termica, pentru că nu poți să riști următoarea Termica. Emisiunea asta, că am ajuns cu ea la final. Alt subiect important de ce asta? Principalul e cu Termica și acest raport foaie de parcurs cu câinii. Așa și bineînțeles. Eu unul sper din tot sufletul ca la un anumit moment dat, când primăria va lua măsuri mai dure împotriva câinilor și când probabil vom discuta și de eutanasieri, eu nu sper să nu aveți dreptate și presa să fie și atunci în acest demers alături de dumneavoastră, ca să nu puteți să ne faceți, cum ați zis în pauza de publicitate. E, atunci am zvărăt eu ziarul, da? Stăm de vorbă, mi-asum ce am spus și eu stau de vorbă la momentul respectiv. Înclin să vă dau dreptate, dar cred că totuși presa va fi alături în acest demers, pentru că e până una alta, câinele e clar cel mai bun prieten al omului, dar trebuie să fie în... Da? Sănătate. Deci mulțumesc. Nu merge așa, mulți ani. Și iarăși foarte important a spus și de regulamentul vis-a-vis de parcuri. Adică înclin să cred că încetul cu încetul intrăm pe un făgaș normal din toate punctele de vedere. Ținem aproape, mai povestim, dar acum că tot a spart gheața, vă așteptăm mai des pe la noi ca să fim mai bine informați aici la matinal. Noi vă mai așteptăm. Mulțumesc, la revedere. Stimați telespectatori, atât pentru această ediție a matinalului, puneți dumneavoastră mâna pe ziare, luați-le în răspăr, mai sunt multe lucruri interesante, deci pe lângă cele pe care vi le-am spus, Asociația Părinți pentru Ora de Religie susține religia în școlile sucevene ca parte a educației integrate, un articol interesant și important din Crai Nou. Marius Onciu, ultima achiziție a echipei Rapid Suceava, va fi prezentată astăzi, conferință de presă la 10 fără un pic, ca de obicei. Cine merge? Vedem. Străinii ne-ai trimit infractorii înapoi, ne mai anunță și obiectivul de astăzi, iar alte amănunte interesante vis-a-vis de faptul că salariile mici expun primarii la corupție și multe, multe altele le găsiți și monitorul de Suceava. Cu alte cuvinte, presa locală vă stă la dispoziție, vă invit să o citiți. Noi ne revedem mâine dimineață, toate cele bune, tot ceea ce vă doriți să vi se îndeplinească.